A murit o legendă a cinematografiei, este vorba despre David Jacobs, un titan al cinematografiei din SUA, supranumit părinte al îndrăgitului serial de televiziune Dallas. Acesta a murit la vârsta de 84 de ani. Regretatul producător a lăsat în spate o carieră de invidiat, după o luptă îndelungată cu Alzheimerul. Această boală l-a forțat să se retragă din lumea cinematografiei, pe care a îndrăgit-o nespus. David Jacobs a fost un scriitor și producător american, cunoscut în special pentru creația serialului TV Dallas. Acesta a fost creatorul și producătorul executiv al serialului, care a rulat între 1978 și 1991. David Jacobs s-a născut la 12 august 1939, în Baltimore. A mers încă din tinerețe pe arta cinematografică. Acesta a obținut o diplomă BFA la Colegiul de Artă al Institutului Maryland și un master în istoria artei la Hunter College, din New York. De asemenea, nu mulți știu că David Jacobs a fost și scriitor. El a publicat, printre altele, Maestrii pictori ai Renașterii și Chaplin, Filmele și Charlie. De asemenea, a scris opinii pentru Esquire, Newsweek, Holiday și New York Times magazine. În fine, a redactat articole și pentru American Heritage. Regretatul producător din SUA este urmat de copiii săi Aaron și Molly, soția sa Diana și Albin Hall, fiica sa dintr-o căsătorie anterioară cu Lino Liansky, dar și nepoții Riley și Georgia.